Începem astăzi, cu ajutorul lui Dumnezeu, studiul în Cartea Ezra, cu prima parte, care va conține primul capitol și, de asemenea, mai întâi o introducere. Vorbim despre contextul istoric al cărții și despre tema și împărțirea pe capitole sau pe părți. În primul rând, este de remarcat faptul că avem nevoie să știm care este imaginea de ansamblu a Scripturii. Noi, ca și oameni credincioși, trebuie să avem o imagine de ansamblu a Scripturii, orientată bine și în timp, bineînțeles și în spațiu. În Vechiul Testament totul se întâmplă în Israel și în jurul lui Israel, în Noul Testament până la marginile pământului, inclusiv în Europa, unde Apostolul Pavel călătorește de mai multe ori. Dar Vechiul Testament este concentrat bine în timp și spațiu, de aceea noi trebuie să avem imaginea aceasta de ansamblu pentru a putea să dăm socoteală de nădejdea care este în noi, pentru a vedea lucrarea lui Dumnezeu așa cum a prezentat-o El. Să știți, cuvântul lui Dumnezeu este singura lucrare perfectă care a fost vreodată scrisă. Este cartea fără greșeală, fără niciun fel de dubiu. Putem spune lucrul acesta. Așadar, mergem și fixăm puțin evenimentele cărții Ezra în timp. Vorbim despre contextul istoric. Au fost mai multe momente semnificative în Israel. De exemplu, la anul cu aproximație 1000 înainte de Hristos, noi numărăm anii din Vechiul Testament scăzând, pentru că mergem până la vremea Domnului Isus. Așadar, cu aproape 1000 de ani înainte de Hristos, mai precis pe la anul 970, a fost construit primul templu de către Solomon. A fost perioada de cea mai mare glorie a împărăției lui Israel, când cele 12 seminții au fost unite și teritoriul Israelului a atins punctul maxim, punctul de cea mai mare extindere. Atunci a fost construit templul din Ierusalim, primul templu, într-o perioadă de 7 ani. Din păcate, după moartea lui Solomon, pentru că Solomon n-a rămas în ascultare de Dumnezeu, împărăția s-a rupt în două. 10 seminții, partea mai consistentă, s-au despărțit de celelalte două și și-au format regatul propriu în nord, numit și Israel sau Efraim, regatul de nord sub conducerea robului, sclavului lui Solomon, Ieroboam, care s-a răzvrătit și a reușit să rupă o bună parte din popor. De aceea, pentru a împiedica închinarea la templu, în cealaltă parte, care era regatul de sud sau regatul lui Iuda, ce avea capitala la Ierusalim, din cauza aceasta Ieroboam a făcut două locuri de închinare, unul la Dan și unul la Betel, în care a așezat niște viței de aur pentru a substitui închinarea la templu, bineînțeles cu o închinare idolatră. Din cauza aceasta Dumnezeu a luat atitudine și a pronunțat o sentință de judecată, nu înainte însă de a trimite proroci în regatul de nord. Și cei mai importanți proroci ai lui Dumnezeu au fost, fără îndoială, Ilie și Elisei. Vă aduceți aminte cum slava lui Dumnezeu s-a arătat pe muntele Carmel și Domnul i-a spus lui Ilie că sunt încă 7000 de oameni care nu și-au plecat genunchiul înaintea lui Baal și ale căror buze nu l-au sărutat. Erau 7000 de oameni în regatul de nord. Cu toate acestea, după lucrările acestea minunate făcute prin Ilie și prin Elisei, după tot ce au văzut ochii lor, după toate avertizările, Dumnezeu a trebuit să judece. Și este o lecție pentru noi astăzi. Întotdeauna Dumnezeu, înainte de a judeca, avertizează. Nu judecă dintr-o dată, nu judecă pe neașteptate, dă timp de pocăință. Iar regatul din nord a avut acest timp de pocăință până în anul 722. Așadar, regatul din nord a durat în jur de 250 de ani și a atins în această perioadă o epocă de înaltă prosperitate. Cea mai mare prosperitate materială, să știți, n-a fost în sud, ci în nord. Și chiar spuneau în Israel, când am fost la muzeul lor de istorie, în Ierusalim, spuneau, le-a mers mai bine celor din nord decât celor din sud, măcar că ei erau idolatri. Și întotdeauna este așa, dacă îi slujești lui Mamona, Mamona îți va da prosperitate materială. Din păcate, întotdeauna când apare prosperitatea materială, inima este tentată să se depărteze de Dumnezeu, iar în cazul lor s-a separat total și judecata lui Dumnezeu a venit peste ei. Judecata aceasta a fost extrem de cruntă. Se spune despre asirieni că erau cei mai cruzi oameni din vremea aceea. Cele 10 seminții din nord n-au plecat într-o robie ușoară. Plus că foarte mulți dintre ei au căzut uciși. Nu înseamnă că aceste 10 seminții s-au pierdut. Vom vedea că o rămășiță din acestea a continuat să existe în Israel și chiar și din cei care au fost răspândiți erau reprezentanți în regatul de sud între cele 12 seminții ale lui Israel. Totul se întâmplă însă acum în partea de sud, în partea denumită regatul lui Iuda sau Iudeea, cu capitala la Ierusalim, unde
a mai continuat prezența Domnului încă timp de 150 de ani, până la anul 606, pentru că au fost regi care au inițiat o reformă, o trezire adevărată spirituală în poporul Israel. Au înlăturat idolii și au restaurat închinarea la Dumnezeul cel viu și adevărat. Doi dintre aceștia, cei mai mari, au fost Ezechia, în timpul căruia a profețit Isaia, și celălalt Iosia, pe care l-au apucat profeții mari din perioada dinaintea robiei babiloniene, precum Ieremia și Ezechiel. Cu toate acestea însă, pentru că poporul a continuat să se adâncească în rău, mânia lui Dumnezeu doar a fost amânată, nu a fost stopată și la rândul lui regatul din sud a trebuit să meargă în robie. Au fost 3 valuri de robie în care au plecat ei înspre Babilon. Primul a plecat în anul 606, când împăratul Nebucadnețar, Nabucodonosor cunoscut în istorie, a luat un prim val de exilați din casa împărătească, dintre cei mai înțelepți, dintre cei mai pricepuți. În acest prim val a plecat și tânărul Daniel împreună cu cei 3 prieteni. Așadar, e vorba de anul 606. E important de reținut data aceasta, pentru că vom număra 70 de ani de robie și veți vedea că sunt exact 70 de ani de robie, începând cu anul acesta până la anul 536, când se dă decretul de robie. Mai precis s-a dat în 538, dar anii aceștia, dragii mei calendaristici, erau ani lunari de 360 de zile. Ceva s-a întâmplat în istoria planetei noastre, în așa fel încât anii au fost transformați, dar anul biblic era de 360 de zile. Dacă mulțești în felul acesta, îți va da exact 70 de ani. Unii au făcut calcule exacte din anul 606 până la anul decretului lui Cir. Al doilea val de robie a plecat în anul 597 și cu acest al doilea val a fost luat și prorocul Ezechiel, în cartea căruia este o mențiune despre existența lui Daniel. Dumnezeu vorbește despre oameni neprihăniți precum Daniel. Așadar, acesta a fost al doilea val la 10 ani distanță. La încă 10 ani distanță, observați, au fost 20 de ani în care prorocul Ieremia le-a vorbit din partea lui Dumnezeu, căutând să îi întoarcă cu inima către Domnul. Cu toate acestea, dacă urmărim în cartea lui Ieremia și în istoria relatată în Vechiul Testament, ei n-au vrut să asculte și au trebuit să sufere finala pedeapsa lui Dumnezeu din anul 586, când împăratul Babilonului și-a trimis oștirea împotriva Ierusalimului și de data aceasta n-a mai luat doar un val de robi și câteva unelte din templu, de data aceasta a distrus în întregime Ierusalimul. A distrus zidul Ierusalimului și templul l-a dărâmat în așa fel încât Israelul a rămas o țară pur și simplu dezolată, pur și simplu fără niciun fel de construcție, fără niciun fel de cetate. Împărăția Babilonului a venit și a distrus totul în calea ei. Ierusalimul a rămas abandonat până în vremea aceasta a lui Ezra, despre care citim, până în vremea despre care vorbește Ezra. Și cartea lui Ezra începe cu acest decret al marelui Cir, persanul, Cirus, împăratul Cirus cel Mare, în anul 538 înainte de Hristos, la exact 70 de ani după plecarea primului val din robie, se dă acest decret al împăratului Cirus, prin care să poată să se întoarcă o parte din popor, toți acei care își doresc, ca să construiască o casă lui Dumnezeu. Așadar, cartea Ezra este despre întoarcerea aceasta din robie. Este vorba de întoarcerea poporului din robie și întoarcerea, dacă plecarea a fost în 3 valuri, și întoarcerea de asemenea a fost în 3 valuri. Primul val condus de Zorobabel, voivodul lui Israel, a plecat imediat ce a fost dat edictul acesta. Al doilea val a venit cu Ezra și cel de-al treilea cu Neemia. Prima parte a cărții, din capitolul 1 până la capitolul 6, relatează primul val de repatriați, conduși de Zorobabel, fiul robiei și el la rândul lui fiul Babilonului. Acest om din seminția regală a lui David se întoarce împreună cu primii repatriați pentru a împlini porunca aceasta de a construi templul. Nu de a construi Ierusalimul, ci doar templul, locul de închinare, în timp de 20 de ani. Despre aceasta vom vedea din capitolul 1 până în capitolul 6. De ce a durat așa mult să construiască templul? Fiindcă a fost și o stagnare. Porunca a fost dată, sau începutul construcției templului a avut loc în anul 536, s-a oprit din cauza amenințărilor, s-a reluat în anul 520 și s-a terminat în anul 516. Și dacă numeri
de la 516 înapoi 70 de ani, îți dă exact anul în care ei au fost duși în robie. Așadar, au fost 70 de ani cât Israelul a fost în afara țării și 70 de ani cât Israelul a rămas fără templul lui Dumnezeu. Tot în perioada aceasta a construcției templului, între capitolele 1 și 6, își desfășoară activitatea și profeții Hagai și Zaharia. Aceștia sunt ultimii profeți ai Scripturii, Hagai, Zaharia, și mai este unul despre care o să vorbim, Maleahi, care scrie cartea lui în jurul anului 410 înainte de Hristos. Hagai și Zaharia au legătură cu reconstrucția templului și studiind cartea Ezra vom pătrunde puțin și în cartea prorocului Hagai și de asemenea în Zaharia, pentru că aceste trei cărți sunt strâns legate. A doua parte a cărții este de la capitolul 7 până la capitolul 10, cuprinde întoarcerea lui Ezra cu al doilea grup de repatriați la aproape 60 de ani după rezidirea templului, adică în anul 458. După ce templul este rezidit, măcar că este o singură carte, este o diferență mare de timp între capitolul 6 și capitolul 7. Este vorba de 60 de ani, după care, în anul, 458, se întoarce un grup de preoți și de leviți împreună cu preotul și cărturarul Ezra. La încă 13 ani distanță, mai târziu, se întoarce și al treilea val de repatriați conduși de Neemia, a cărui carte am studiat-o cu ajutorul lui Dumnezeu. Noi am făcut puțin invers în ordinea istorică, dar reușim să recuperăm cu ajutorul Domnului acum. Neemia se întoarce împreună cu un alt grup de evrei în anul 445. Un an de reținut și de subliniat în notițele noastre. Anul 445 este anul când se dă porunca pentru rezidirea zidurilor Ierusalimului. De ce e important anul acesta? Pentru că în profeția pe care o are Daniel din partea lui Dumnezeu, în capitolul 9, îi se spune că s-au hotărât 70 de săptămâni de ani, adică 490 de ani, împărțiți în două etape, 69 de săptămâni și respectiv încă 7 săptămâni. 69 până când urma să vină Mesia, adică 483 de ani, și încă a 70-a pe care o așteptăm să se împlinească. De când încep să se numere aceste 70 de săptămâni? Din ziua în care se dă porunca pentru zidirea din nou a Ierusalimului. Să știi, dar, în Daniel capitolul 9, versetul 25, să știi, dar, și să înțelegi că de la darea poruncii pentru zidirea din nou a Ierusalimului până la unsul, la cărmuitorul, vor trece 7 săptămâni, apoi timp de 62 de săptămâni piețele și gropile vor fi zidite din nou, și anume în vremuri de strâmtorare. După aceste 62 de săptămâni, plus încă 7, unsul va fi stârpit și nu va avea nimic. Exact 483 de ani au durat de la anul 445, când împăratul Artaxerxe îi dă porunca lui Neemia să se ducă să zidească din nou zidurile Ierusalimului, până când a venit Mesia. Ei puteau să numere anii și să-și dea seama cu dată exactă când avea să vină Mesia și chiar când avea să fie ucis. Să știți, dragii mei, Dumnezeu lucrează cu cifre exacte. Noi nu știm vremea revenirii Domnului, dar este o zi și este un ceas pe care Tatăl le ține sub stăpânirea sa. Însă istoria nu va trece nici măcar o zi mai departe de ceea ce a fost stabilit dinainte. Dumnezeu are ceasul lui perfect și aici se vede clar cum el își împlinește cuvântul ad literam până în cel mai mic detaliu. Tot în această perioadă de timp, mai precis între anii 483 și 473, după ce a fost construit templul și înainte să vină Ezra în țară, în perioada aceasta, în intervalul acesta, se întâmplă ceva la curtea împărăției Persiei, în Susa, pentru că aceasta era puterea mondială, ei dominau peste foarte multe teritorii în tot Orientul, în lumea civilizată. Acolo ajunge împărăteasă Estera. Și diavolul face o ultimă mare încercare de a extermina poporul evreu pentru a nu îl aduce pe Mesia în lume. Așadar, toate întâmplările din cartea Estera au loc între anii 483 și 473 înainte de Hristos, iar sărbătoarea Purim, prima dată când se decretează, este cu 15 ani înainte de venirea lui Ezra la Ierusalim. Deci în aceeași perioadă lucrurile se întâmplă, evenimentele au loc la curtea regală a împăratului Persiei și de asemenea la Ierusalim. Totul are de-a face cu poporul evreu. Vorbim puțin acum despre Ezra, omul folosit de Dumnezeu. Am schițat, mai bine spus, contextul istoric. Acum vorbim despre Ezra, persoana lui Ezra, personalitatea aceasta. Despre Ezra se spune
în capitolul 7, versetul 21, că era un preot și cărturar iscusit în legea Dumnezeului cerurilor. Așadar, încă un om din familie preoțească, ca și Ieremia și ca și Ezechiel. Încă un om care poate să-și arate spița de neam trăgându-se din Aron. Ezra este menționat și în cartea Neemia, alături de acesta, care devine guvernatorul Israelului, în așa fel încât puterea în vremea lui Neemia era exercitată de două mari personalități. Neemia era conducătorul civil și Ezra era conducătorul închinării, conducătorul religiei iudaice. În Neemia, de exemplu, în capitolul 8, avem mai multe referințe. În primele versete se arată cum Ezra a citit legea Domnului și cum el le și explica ceea ce citea. Observați, este baza a ceea ce noi numim astăzi predică sau învățătură creștină. Aici se vede prima dată cum un om ia legea lui Dumnezeu și învață poporul, le explica, le tălmăcea. Neemia, capitolul 8, versetul 13. A doua zi, capii de familie din tot poporul, preoții și leviții s-au strâns la cărturarul Ezra ca să audă tâlcuirea cuvintelor legii. De asemenea, Ezra era și un cântăreț plăcut. Nu doar știa bine Scriptura, și o să vedem că mai mult decât faptul că el cunoștea, el a stabilit canonul acesta al Vechiului Testament, el era și un cântăreț plăcut înaintea Domnului, semăna cu David în acest lucru. El a condus unul dintre corurile de laudă, corurile au fost puse să defileze pe aceste ziduri. Zidurile încă sunt refăcute, dar există și fragmente din zidurile originale din vremea lui Neemia și este scris despre aceste coruri, tot în cartea Neemia. Preoții și leviții s-au curățat și au curățat și pe popor porțile și zidul. Am suit pe zid căpetenile lui Iuda și am făcut 2 coruri mari, spune Neemia, în capitolul 12. Cel dintâi a pornit pe partea dreaptă a zidului spre poarta gunoiului. Cărturarul Ezra era în fruntea lor. Ce om deosebit a avut Dumnezeu pentru vremea aceea. De asemenea, Ezra este creditat ca fiind autorul a 4 cărți din Vechiul Testament. 1 și 2 cronici, care alcătuiau o singură carte în vechime, și de asemenea Ezra și Neemia, care formau tot o singură carte în canonul Vechiului Testament. Fără îndoială, Ezra era un om al cărții sfinte. Să ne ajute Dumnezeu să fim și noi la fel. Un om pasionat de Sfintele Scripturi ale Vechiului Testament, ceea ce fusese dat de către Dumnezeu, și spune în capitolul 7, versetul 10, căci Ezra își pusese inima să adâncească și să împlinească legea Domnului și să învețe pe oamenii în mijlocul lui Israel legile și poruncile. El să se adâncească, el să o cunoască, el să o împlinească și pe urmă să învețe. Acesta e modelul adevărat de slujitor. Să cunoști, să împlinești, să te adâncești în cuvântul lui Dumnezeu și pe urmă să înveți și pe alții să facă la fel. De aceea, tot în vremea lui Ezra, a fost o adevărată revoluție spirituală pe care Dumnezeu a făcut-o prin acest om, un adevărat reformator, un adevărat trezitor al vremurilor vechi. În vremea lui s-au înființat sinagogile, care erau locuri în care se învăța din cuvântul lui Dumnezeu. Din legea lui Dumnezeu erau învățați oamenii, el a desemnat persoane din familia preoțească și dintre leviți care să fie în stare să învețe pe ceilalți cuvântul lui Dumnezeu. De atunci datează această instituție a sinagogii și Marea Sinagogă din Ierusalim, care a fixat canonul Vechiului Testament. A spus, acestea sunt cărți inspirate, celelalte sunt apocrife, nu sunt cărți inspirate 100% de Dumnezeu. De atunci s-a format ceea ce numim noi Vechiul Testament din vremea lui Ezra. Era un om preocupat de a cunoaște Sfintele Scripturi și de a le face cunoscute și celorlalți. Știa că de acolo vine viața. Știți că și David a știut același lucru, că în legea lui Dumnezeu el își găsea desfătarea și a scris un întreg psalm foarte lung, psalmul 119, dedicat faptului că el își găsea plăcerea în legea lui Dumnezeu. Este de spus în privința aceasta a sinagogii că adunările creștine, primele adunări creștine, au urmat forma aceasta simplă a sinagogii evrești. Adunările creștine n-au fost niște biserici mari cu multe podoabe de aur, de argint, cu vestimentație specială de preoți, urmau modelul sinagogii. Dacă mergi până astăzi, poți să vezi în Israel ruine și sinagogii reconstruite. Ce era o sinagogă? Era o clădire în care
se puteau îndeplini mai multe funcții. Acolo se făcea și judecata, procesele civile, acolo se făceau și adunările publice, iar sâmbăta, pentru că ei aveau ziua a 7-a, se adunau oamenii pentru a auzi din cuvântul lui Dumnezeu. Și vă aduceți aminte, chiar Domnul Iisus a intrat în sinagoga din Nazaret și i s-a dat să citească. Oricine dintre bărbații lui Israel care erau în stare să citească, toți trebuiau să știe să citească, acesta era poporul cărții. Știți, acum ca o paranteză, poporul român a fost ținut în analfabetism până în secolul 20, la începutul secolului 20, cu o parte mică care a alcătuit o excepție. În rest, peste 90% din popor era analfabet. Ei bine, Israelul era un popor cult încă din Vechiul Testament. Ei trebuiau să știe să citească din legea lui Dumnezeu. În așa fel încât orice om care venea acolo și care era trecut de vârsta maturității putea să ia cuvântul, sulul legii și să-l împărtășească cu ceilalți. Nu era vorba doar de un mai mare al sinagogii, orice om din adunare avea dreptul să spună ceva din cuvântul lui Dumnezeu. Bineînțeles că erau și rabini, erau oameni care, așa cum era denumit și Domnul Iisus, rabii sau învățătorul, erau care puteau să explice cuvântul lui Dumnezeu. Dar adunarea din sinagogă era foarte simplă. Erau cântate cântări duhovnicești, era explicat cuvântul, se făcea rugăciune și asta era tot. Nu era vorba de ritual, nu era vorba de jertfe, nu era vorba de programe religioase. Simplitatea aceasta, dragii mei, a fost timp de 3 secole în adunările creștine. De aceea, dacă te uiți în primele 3 secole, adunarea creștină ca formă, bineînțeles, conținutul este total diferit, dar ca formă de organizare a repetat modelul sinagogii pe care, așa cum spune istoria, l-a înființat Ezra cu acest scop de a învăța pe popor cuvântul Domnului. Ceea ce încercăm și noi să facem astăzi, să învățăm din cuvântul Domnului și să ne ajute Domnul să-l și împlinim. A fost un om preocupat de restabilirea rădăcinilor istorice naționale ale repatriaților. Oamenii aceștia lipsiseră 70 de ani, alții mai bine de 100 de ani, pentru că el s-a întors nu după 70, ci după mai bine de 100 de ani cu alții împreună. Gândiți-vă puțin dacă mergi în Australia sau în America și acolo sunt oameni plecați de o generație sau chiar de 2 generații, deja copiii lor nu mai pot să vorbească limba română prea bine. Tinerii din Australia, de exemplu, ei mult mai ușor predică în limba engleză, e limba lor. Tot așa și evreii care fuseseră în Babilonia își pierduseră limba originală, își pierduseră obiceiurile și, bineînțeles, identitatea lor națională era în pericol. De aceea Ezra, când ajunge în țară, vrea să stabilească din nou legăturile cu trecutul, legăturile cu înaintașii. Și veți găsi și în cărțile cronicilor, și în Ezra, și în Neemia, o serie de genealogii. La un moment dat zici, de ce atâta înșiruire de persoane, de ce trebuie să ni se spună? Știți, când începi să citești cronici, la un moment dat spui că nu mai poți din cauza înșiruirilor de nume. Acestea aveau un rol foarte important, să le arate repatriaților că ei au rădăcinile în poporul lui Dumnezeu, că sunt moștenitori ai făgăduințelor făcute lui Avram, Isaac și Iacov și reînnoite împăratului David, care a primit această promisiune că va avea veșnic un urmaș pe scaunul de domnie, adică pe Mesia. De asemenea, Ezra era un iubitor al sfințeniei lui Dumnezeu. Nu doar un om al cărții, nu doar un om care lăuda pe Dumnezeu, nu doar unul care învăța pe alții, un om care iubea sfințenia lui Dumnezeu. Un model pentru adevăratul slujitor. Dorea ca această sfințenie să fie și în mijlocul poporului. El este un model de pocăință și de mijlocire pentru cei ce s-au depărtat de Domnul. Ca și Daniel, de altfel, el este modelul de pocăință împreună cu poporul, în numele poporului, măcar că el nu greșise așa cum greșiseră ei. De exemplu, în cartea Ezra, o să ajungem la vremea potrivită să citim, în capitolul 10, versetul 1, pe când stătea Ezra plângând și cu fața la pământ înaintea casei lui Dumnezeu și făcea această rugăciune și mărturisire, se strânsese la el o mulțime foarte mare de oameni din Israel, bărbați, femei și copii, și poporul vărsa multe lacrimi. Dragii mei, dacă e vorba să vină o trezire, o reformă, o trezire spirituală în țara aceasta, trebuie să existe conducători care să dea exemplu de pocăință. Ezra era conducătorul suprem în ceea ce privește chestiunile religioase în Israel și cu toate acestea s-a pus cu fața la pământ înaintea casei Domnului pentru că poporul păcătuise și a stat acolo plângând înaintea lui Dumnezeu și mărturisind păcatul. Așa a venit trezire, cu liderul cel mai mare din Israel care a știut să dea tonul
pocăinței și poporul s-a unit în această întoarcere la Dumnezeu, a avut loc o adevărată trezire spirituală. Vom discuta la vremea potrivită când vom ajunge la capitolul 10. Temele cărții Ezra sunt mai multe teme. Una dintre ele este cea istorică legată de rezidirea celui de-al doilea templu. Știți că evreii au avut doar 2 temple și sunt pe punctul de a-l construi pe al 3-lea. Și aici e interesant, cineva a făcut această remarcă și o să vedem în cuprinsul cărții că înainte să se reconstruiască templul, primul lucru pe care l-au construit a fost altarul pe care trebuiau să aducă jertfe. Întâi au refăcut altarul jertfelor și pe urmă au construit templul. Știți ce se întâmplă astăzi în Israel? Oamenii care vor să reconstruiască al 3-lea templu, bineînțeles, fiindcă n-au crezut că Domnul este adevăratul Mesia, Domnul Isus, ei vor să facă al 3-lea templu și are un conținut profetic lucrul acesta. Primul lucru pe care trebuie să-l facă, și de fapt l-au și făcut, este să ridice un altar pe care să aducă jertfe. Problema este, acest altar există până astăzi, este făcut în așa fel încât poți să-l demontezi și să-l montezi în altă parte. Și este făcut cu pietre care n-au suferit lovitura de daltă și de ciocan. Aceste pietre pot fi reasamblate pe muntele templului. Altarul există, rămâne doar să se dea permisiunea să-l aducă pe muntele templului. Atât de aproape suntem de cel de-al 3-lea templu și, prin urmare, de revenirea Domnului. Așadar, tema istorică este aceasta a rezidirii celui de-al 2-lea templu. N-a fost o construcție atât de impunătoare ca aceea din vremea lui Solomon. Cu toate acestea, Domnul spune că acest templu, al 2-lea, va avea o slavă mai mare decât primul templu. Și așa s-a și întâmplat, pentru că Domnul Isus însuși a intrat în acest al 2-lea templu. Nu facem acum istoria întregului templu, este vorba doar de faptul că s-a reconstruit și, bineînțeles, a fost această reconstrucție terminată în anul 516. Gândiți-vă, o construcție care să dureze 500 de ani până când s-a născut Domnul Isus. Bineînțeles că a avut nevoie de mai multe renovări. S-au făcut renovări, a fost perioada Macabeilor, este o întreagă istorie a acestui lucru, cum a fost desacralizat de către Antiochus Epifanes, am vorbit când am studiat cartea Daniel, și în cele din urmă, înainte de nașterea Domnului Isus, acest mare împărat idolatru și împotriva voii lui Dumnezeu, Irod cel Mare, în paranoia lui pentru a îmbuna inima evreilor, a zidit ceea ce astăzi numim muntele templului. Esplanada aceea a făcut o suprafață plană în jurul celui de-al 2-lea templu. El nu a zidit un alt templu, ci în jurul celui de-al 2-lea templu a ridicat o mulțime de construcții și un zid de susținere a muntelui templului, care există până astăzi, se numește zidul plângerii de către evrei. Cam 30% este vizibil, restul poți să mergi printr-un tunel și să-l vezi de asemenea. Zidul acesta este o construcție absolut uimitoare prin mărimea lui. O altă temă din cartea Ezra este sfințenia în poporul Domnului. Trebuie să existe sfințenie în poporul lui Dumnezeu. Și aici este simbolizată de neamestecul cu popoarele păgâne, ca un simbol al separării creștinului față de lume, văzută ca un sistem al păcatului. După cum Israelul trebuia să fie neamestecat cu femeile străine, cu popoarele păgâne, tot așa și creștinul trebuie să fie neamestecat cu lumea ca sistem păcătos. Dragii mei, cartea lui Dumnezeu, Sfânta Scriptură și cartea Ezra, în mod special, orice cuvânt al lui Dumnezeu este viu, el este aplicabil și pentru vremea de astăzi. Are un mesaj și pentru noi astăzi. Dincolo de datele istorice, care arată că a fost un templu acolo, un al 2-lea templu, este această semnificație spirituală pentru noi. E vorba de sfințenia în poporul Domnului. Dacă e vorba de o renovare spirituală, trebuie să fie făcută în sfințenie. Semnificația pentru noi astăzi este foarte profundă, dat fiind că Biblia este o carte vie și are un mesaj și pentru poporul Domnului de astăzi, cum a avut un mesaj pentru poporul Domnului din vechime, cel evreu. Astăzi poporul Domnului suntem noi, biserica, și este un mesaj puternic și pentru noi. Și în zilele noastre se zidește un templu. Nu acel al 3-lea de la Ierusalim, ci este un templu duhovnicesc. Templul acesta este biserica lui Dumnezeu, în care El însuși locuiește. E făcut din pietre vii, din oameni, din suflete de oameni care s-au predat lui Dumnezeu. În mijlocul acestui templu se coboară slava lui Dumnezeu dacă este sfințenie. Dacă și numai dacă. Așa cum este scris în Efeseni, capitolul 2, versetul 21, în el toată clădirea bine închegată crește ca să fie un templu sfânt în Domnul.
și prin el și voi sunteți zidiți împreună ca să fiți un locaș al lui Dumnezeu prin Duhul. Dacă atunci se zidea al doilea templu, să știți, și astăzi se zidește un templu. Se zidește Biserica Domnului. Și, dragii mei, este o perioadă cât se zidește un templu, dar la un moment dat se termină. Când se va termina zidirea acestui templu, când ultima piatră vie va fi adăugată și lucrarea va fi completă, atunci Domnul va lua biserica acasă, va ridica biserica la ceruri. Pentru că acel care locuiește în mijlocul templului său viu de pe pământ va locui veșnic în acest templu, slava lui va fi în mijlocul poporului său în veșnicie, în ceruri. Este o lucrare mult mai măreață, cealaltă era doar simbolică, era din pietre, din acestea de stâncă, din rocă, aceasta este din pietre vii, are valoare veșnică și la aceasta suntem chemați să participăm fiecare dintre noi. Fiecare dintre noi putem să fim un constructor al acestui templu sau putem fi, cum au fost și alții în Vechiul Testament, unii dintre cei care au împiedicat sau au oprit pentru o vreme construcția templului. De care parte vom fi, alegem fiecare. Cartea Ezra vorbește despre această construcție spirituală în chip simbolic care se face astăzi. Este o altă temă, de asemenea foarte clar subliniată, și anume rămășița. Este o temă în tot Vechiul Testament. Am vorbit de vremea lui Ilie, că Dumnezeu își păstrase o rămășiță, adică 7.000 de oameni care nu-și plecaseră genunchii înaintea lui Baal. Ei bine, o rămășiță tot timpul a avut Dumnezeu în toată istoria. Și acești oameni care se întorc din Babilon în Israel sunt tot o rămășiță. Este istoria rămășiței credincioase a lui Israel. Și vom vedea, din păcate, că nici rămășița aceasta nu era în întregime în sfințenie înaintea lui Dumnezeu. Aceasta mi se pare cel mai dificil, cel mai greu lucru. O mare parte rămăseseră în Babilon să se închine acolo, să beneficieze de prosperitatea Babilonului, dar o rămășiță, în speță 40.000 de oameni, s-au întors să-i slujească lui Dumnezeu. Acești oameni însă, la rândul lor, s-au confruntat cu o mulțime de probleme și mai ales cu păcatul care a căutat să-i înfășoare așa de lezne. Este o temă pentru noi astăzi, tema aceasta a rămășiței. Dumnezeu a avut o rămășiță atunci și are o rămășiță și în vremea noastră. De asemenea, trăgând linie după toți profeții, cartea Maleahi vorbește tot despre o rămășiță care va fi până la venirea Domnului. La vremea potrivită vom menționa și acest lucru. Trecem la împărțirea cărții. Pe scurt, sunt două mari părți, cum am spus, între capitolele 1 și 6. Este perioada ridicării celui de-al doilea templu în vremea lui Zorobabel și a marelui preot Iosua, despre care găsim scris în cartea Zaharia. Repet, este vremea în care au activat prorocii Hagai și Zaharia, anii 536-516 înainte de Domnul Isus, 20 de ani a durat rezidirea templului. A doua parte este cea din capitolul 7 până în capitolul 10, care cuprinde reforma spirituală condusă de preotul Ezra 60 de ani mai târziu, între anii 458 și 445. Este vorba de perioada lui Ezra, prima generație deja trecuse, și vine Ezra împreună cu preoții și leviții aduși din Babilon. Și mai este o a treia parte care o alcătuiește cartea Neemia. Practic, este în continuarea celor două părți, deci sunt trei epoci istorice aici. Prima este rezidirea templului, a doua perioada lui Ezra și a treia perioada lui Neemia, despre care am vorbit. De la anul 445 până la anul 410 se încheie cu prorocia lui Maleahi, așa se încheie practic Vechiul Testament. Cu acestea fiind spuse, mergem la conținutul propriu-zis, la primul capitol. Citim întreg capitolul. În cel dintâi an al lui Cirus, împăratul Perșilor, ca să se împlinească cuvântul Domnului rostit prin gura lui Ieremia, Domnul a trezit duhul lui Cirus, împăratul Perșilor, care a pus să se facă prin viu grai și prin scris vestirea aceasta în toată împărăția lui. Așa vorbește Cirus, împăratul Perșilor. Domnul Dumnezeul cerurilor mi-a dat toate împărățiile pământului și mi-a poruncit să-i zidesc o casă la Ierusalim în Iuda. Cine dintre voi este din poporul lui? Dumnezeul lui să fie cu el și să se suie la Ierusalim în Iuda și să zidească acolo casa Domnului Dumnezeului lui Israel. El este adevăratul Dumnezeu care locuiește la Ierusalim. Oriunde locuiesc rămășițe din poporul Domnului, oamenii din locul acela să le dea argint, aur, avere și vite, pe lângă daruri de bunăvoie pentru casa lui Dumnezeu care este la Ierusalim. Capii de familie din Iuda și Beniamin, preoții și leviții, și anume toți aceia al căror duh l-a trezit Dumnezeu, s-au sculat să meargă să zidească la Ierusalim casa Domnului.
Și toți cei din prejurul lor le-au dat lucruri de argint, de aur, avere, vite și lucruri scumpe, afară de toate darurile de bunăvoie. Împăratul Cirus a dat înapoi uneltele casei Domnului pe care le luase Nebucadnețar din Ierusalim și le pusese în casa Dumnezeului său. Cirus, împăratul perșilor, le-a scos pe Mitredat, vistiernicul, care le-a dat lui Șeșbațar, este vorba de Zorobabel, voivodul lui Iuda. Iată-le numărul: 30 de lighene de aur, 1000 de lighene de argint, 29 de cuțite, 30 de potire de aur, 410 potire de argint de mâna a doua și 1000 de alte unelte. Toate lucrurile de aur și de argint erau un număr de 5400. Șeșbațar a adus tot din Babilon la Ierusalim, împreună cu cei ce s-au întors din robie. Și ne uităm puțin începând cu versetul 1. Este într-adevăr o mare veste bună pentru poporul evreu. A fost acest edict pe care l-a dat împăratul Cirus ca să se împlinească cuvântul Domnului rostit prin gura lui Ieremia. Care este acest cuvânt al Domnului? Este prorocia din cartea lui Ieremia, de la capitolul 25, de la versetul 8 la 12. Citez: De aceea, așa vorbește Domnul oștirilor, pentru că n-ați ascultat cuvintele mele, iată, voi trimite să aducă toate popoarele de la miază noapte, zice Domnul, și voi trimite la robul meu Nebucadnețar, împăratul Babilonului. Îl voi aduce împotriva acestei țări și împotriva locuitorilor ei și împotriva tuturor acestor neamuri de jur împrejur, ca să le nimicească cu desăvârșire și să facă din ele un pustiu și o pricină de batjocură. Toată țara aceasta va fi o paragină, un pustiu, și neamurile acestea vor fi supuse împăratului Babilonului timp de 70 de ani. Aceasta o spunea Dumnezeu înainte să ajungă Nebucadnețar înaintea Ierusalimului ca să-l distrugă. Dar când se vor împlini acești 70 de ani, voi pedepsi pe împăratul Babilonului și pe neamul acela, zice Domnul, pentru nelegiuirile lor, voi pedepsi țara haldeilor, o voi preface niște dărâmături veșnice. Gândiți-vă la Daniel. Daniel știa de prorocia lui Ieremia. De asemenea, poporul, rămășița credincioasă din poporul lui Israel, știa de această prorocie. De aceea ei au putut să numere acești 70 de ani. Vă dați seama? Să fii din poporul Israel și să te gândești: putem să numărăm 70 de ani, atunci va veni un om și va da un edict, iar în cartea Isaia îi se dă și numele. Va veni un împărat, acum este Belșațar, de exemplu, ultimul împărat din Babilon, dar va veni unul numit Cirus, care ne va da o poruncă să ne întoarcem în Ierusalim și să zidim templu. Gândiți-vă ce așteptare profetică au avut acești oameni, cum a avut-o Daniel. Daniel a așteptat fiecare dintre acești ani și când a ajuns la al 70-lea, s-a dus înaintea lui Dumnezeu și a făcut acea rugăciune, pentru că a văzut din cartea lui Ieremia că se împliniseră acești 70 de ani. Așa cum este scris în cartea Daniel, în capitolul 9, de la versetul 1. În anul întâi al lui Darius, fiul lui Ahasveros, din neamul Mezilor, care ajunsese împărat peste împărăția haldeilor, în anul întâi al domniei lui, eu, Daniel, am văzut din cărți, adică din cartea lui Ieremia, că trebuiau să treacă 70 de ani pentru dărâmăturile Ierusalimului, după numărul anilor despre care vorbise Domnul către prorocul Ieremia. Și mi-am întors fața spre Domnul Dumnezeu ca să-L caut cu rugăciune și cereri, postind în sac și cenușă. M-am rugat Domnului Dumnezeului meu și am făcut următoarea mărturisire. Și de aici vine rugăciunea lui Daniel din capitolul 9. Gândiți-vă că se împlineau cei 70 de ani. Și la curtea Babilonului, Babilonul, vă mutați un pic în istorie, ne imaginăm cum era Babilonul. Era o cetate atât de întărită, încât atunci când o asediau, cei dinăuntru nu stăteau decât să râdă de cei din afară, pentru că nu era nicio șansă să intri înăuntru. Reușiseră să facă Eufratul să treacă prin mijlocul cetății, zidurile erau așa de mari încât se putea circula pe ele cu carele de luptă ca pe niște autostrăzi, în așa fel încât era o cetate de necucerit, inexpugnabilă. Nu se putea cuceri Babilonul, aveau resurse de apă și înăuntru Babilonului, înăuntrul zidurilor cetății erau câmpuri pe care ei le puteau cultiva și iriga cu apă în așa fel încât cetatea se autosusținea. Așadar, n-aveai ce să faci ca să cucerești această cetate. Prin urmare, împăratul Belșațar, când a venit armata lui Darius, Darius acesta Medul, nu este Darius cel Mare pe care îl vom întâlni mai departe în carte, ci e vorba de unul dintre generalii lui Cirus, din armata lui Cirus, el este Darius Medul și Cirus persanul era împăratul. Ei bine, când vine armata lui Cirus, condusă de Darius Medul, când se înconjoară cetatea Babilonului, Belșațar ce face? Începe să râdă și face un spectacol, un show, o petrecere și își adună toți conducătorii ținuturilor,
își cheamă acolo și preoții și între altele în beția lor, în idolatria lor, fac și lucrul acesta, iau vasele din templu, care fusese aduse din templu din Ierusalim și în semn de profundă batjocură la adresa lui Dumnezeu, provocare la adresa lui Dumnezeu, încep să bea din acele vase. În momentul acela apare o mână care le scrie un mesaj pe perete, numărat, cântărit și împărțit. Este un mesaj din partea lui Dumnezeu pentru Belșațar. Spune că Belșațar în momentul acela i s-au lovit genunchii de groază când a văzut mâna aceea. Daniel, unde se afla? Daniel era retras din slujbă, probabil avea în jur de 90 de ani. Dacă presupunem că la 17 ani a fost dus în robie, trecuseră încă 70 de ani, 17 plus 70 înseamnă 87 de ani. Ei bine, Daniel era în viață, era retras din slujbă, iar mama lui Belșațar își aduce aminte că în vremea lui Nebucadnețar, care era bunicul acestui Belșațar, exista unul care putea să tălmăcească visele. Și așa este chemat Daniel. Gândiți-vă, Daniel știa că se împliniseră cei 70 de ani. Și vine și rostește sentința și spune: aceasta e mâna lui Dumnezeu care a scris pe perete, zilele tale sunt numărate, astăzi Dumnezeu va pune capăt împărăției tale. Nici lucrul acesta nu îl puteau crede. Dragii mei, a fost o adevărată minune de inginerie ce a făcut acest Darius, Medul. A reușit să devieze cursul Eufratului undeva sus. I-a dat Dumnezeu înțelepciunea aceasta că trebuia să devieze acest curs, dar, foarte interesant, chiar și acolo pe unde trecea Eufratul, pe unde intra în cetate, erau niște porți de aramă. Și porțile acelea de aramă erau închise în mod normal prin apă, în așa fel încât și dacă ar fi secat Eufratul, tot nu se putea intra. Însă Belșațar, în semn de profund dispreț, că nimeni nu poate să cucerească, a lăsat porțile deschise, în așa fel încât atunci când a fost deturnat cursul Eufratului, noaptea aceea s-a finalizat, nu e nicio întâmplare, armatele au intrat în timpul nopții. Spunea cineva, un istoric foarte interesant, că babilonienii din cetate s-au culcat noaptea sub împărăția lui Belșațar și s-au trezit dimineața sub împărăția lui Cirus. Nici n-au știut că a fost război, pentru că ei au mers ca la șah direct la împărat și-au dat șahmat, au intrat direct în palatul împăratului, au înlocuit întreaga conducere, a doua zi dimineața s-a anunțat în toate piețele: stați liniștiți, de acum înainte aici conduce împăratul Persiei. Așa a fost cucerit Babilonul, în așa fel încât ei practic nici nu și-au dat seama. Bineînțeles, Daniel a fost luat deoparte pentru că, vă dați seama, încă era scrierea pe perete și cineva de acolo cu siguranță i-a arătat lui Darius: iată ce s-a întâmplat, iată cum a fost scrierea, cine a tălmăcit această scriere. Istoricul Flavius Iosefus spune că acel care a fost adus să tâlcuiască această scriere, numărat, cântărit și împărțit, a fost chiar Daniel, de către Darius să explice de asemenea ce urma să se întâmple. Daniel a fost cel care, potrivit acestui istoric, i-a mânat lui Cirus cartea profetului Isaia, în care era scris despre el, pe nume, cu 140 de ani mai înainte. Vă dați seama? Dumnezeu spusese cu 140 de ani înainte de acest eveniment, în cartea lui Isaia, ce avea să se întâmple, că se va naște unul Cir, că el va ajunge împărat în Persia, că el va cuceri Babilonul și că el va da drumul lui Israel. Iată cum spune cartea Isaia și ceea ce a citit Cir în ziua aceea. Capitolul 44, versetul 26 până la 28. Eu zic despre Ierusalim, va fi locuit, și despre cetățile lui Iuda vor fi zidite iarăși și le voi ridica dărâmăturile. Eu zic adâncului, usucă-te și îți voi seca râurile. Eu zic despre Cirus, el este păstorul meu și el va împlini toată voia mea. El va zice despre Ierusalim să fie zidit iarăși și despre templu să îi se pună temeliile. Vă dați seama, Daniel cu sulul cărții atât de vechi vine înaintea împăratului și arată: iată, Dumnezeul meu, care este singurul Dumnezeu adevărat, El ți-a dat împărăția, El l-a dat pe Belșațar jos așa cum este scris și spune despre tine, a scris despre tine pe nume că tu trebuie să poruncești să se întoarcă Israel în țară, să-i se construiască o casă. De asemenea, în Isaia, capitolul următor, 45, și mai clar. Așa vorbește Domnul către unsul său. Acestea sunt cuvinte pe care le-a citit Cirus. Către Cirus, pe care îl ține de mână ca să doboare neamurile înaintea lui și să dezlege brâul împăraților, să-i deschidă porțile. Observați, porțile acelea de aramă, i-a spus practic Domnul: eu ți le-am deschis. Eu i-am dat omului ăsta nebunie să le lase deschise ca să poți intra să cucerești Babilonul. Și să nu se mai închidă. Eu voi merge înaintea ta, îți voi netezi drumurile muntoase, voi sfărâma ușile de aramă,
erau porțile acelea de aramă. Vă dați seama ce exactă profeție a fost aceasta? Și voi rupe zăvoarele de fier. Îți voi da visterii ascunse, bogății îngropate, ca să știi că eu sunt Domnul care te chem pe nume, Dumnezeul lui Israel. De ce face Domnul asta? Din dragoste pentru robul meu, Iacov, și pentru Israel, alesul meu. Te-am chemat pe nume, ți-am vorbit cu bunăvoință înainte ca tu să mă cunoști. Eu sunt Domnul și nu mai este altul afară de mine, nu este Dumnezeu. Eu te-am încins înainte ca tu să mă cunoști. Ca să se știe de la răsăritul soarelui până la apusul soarelui că afară de mine nu este Dumnezeu. Eu sunt Domnul și nu este altul. Vă dați seama? Aceste cuvinte înaintea împăraților, cel care conducea întreaga omenire. Ce teamă de Dumnezeu a avut acest Cirus și ce slavă la curtea împăratului a căpătat Daniel, cum vedem mai departe în cartea Daniel. În vremea lui Darius, el a fost trecut prin groapa cu lei și Darius îl stima foarte mult, știți întreaga istorie din cartea Daniel. De aceea împăratul acesta dă acest edict. Când a citit ceea ce Dumnezeu i-a deschis în față și faptul că l-a chemat pe nume, eu te chem pe nume ca să știi că nu e alt Dumnezeu, vă dați seama cât de exact a fost prorocia? În versetul 12 și versetul 13, tot din Isaia. Eu am făcut pământul și am făcut pe om pe el. Eu cu mâinile mele am întins cerurile și am așezat toată oștirea lor. Eu l-am ridicat pe Cirus în dreptatea mea și voi netezi toate cărările lui. El îmi va zidi iarăși cetatea și va da drumul prinșilor mei de război, fără preț de răscumpărare și fără daruri, zice Dumnezeul oștirilor. Și Cirus a făcut un pas și mai mare. Nu numai că n-a cerut răscumpărare ca să le dea drumul, le-a dat el daruri. Duceți-vă voi, asta nu o spusese Dumnezeu, dar el atât de mult a fost impresionat încât și atins de Duhul lui Dumnezeu încât el a dat daruri pentru reconstrucția Ierusalimului și a cetății lui Dumnezeu. Dragii mei, când Dumnezeu lucrează, nimeni nu se poate împotrivi. Împărații aceștia ai pământului sunt o nimica înaintea lui. Și uitați-vă cât de maestos s-a revelat Dumnezeu în istorie. Să știți, până în vremea din urmă va fi la fel. Vă puteți imagina ce reacție a avut Cirus? Este ușor de explicat ce l-a determinat să dea edictul de întoarcere a evreilor în țara promisă. De aceea vorbește el așa frumos despre Dumnezeu și spune în conținutul decretului său pe care îl poruncește să se spună cu voce tare în toate piețele cetății și în scris. Ce spune el despre Dumnezeu? Domnul Dumnezeul cerurilor mi-a dat toate împărățiile pământului. Nu eu le-am cucerit, Domnul Dumnezeu mi le-a dat și mi-a poruncit să-i zidesc o casă la Ierusalim în Iuda. Cine dintre voi este din poporul lui? Dumnezeul lui să fie cu el, să se suie la Ierusalim în Iuda și să zidească acolo casa Domnului, Dumnezeului lui Israel. El este adevăratul Dumnezeu care locuiește la Ierusalim. Și ai zice că ar trebui să fie o adevărată explozie în Israel. Mai zic încă o dată, ei știau din cartea lui Ieremia că trebuiau să treacă 70 de ani, că venea la putere cineva, Cirus. Vă dați seama, când a început să se ridice un opozant Babilonului, și știrile acestea se auzeau până în Babilon și în capitala Susa și în Babilon și s-a auzit. Se ridică o nouă putere, o putere între mezi și perși. Cine conduce acea putere? Unul numit Cirus. Dar stai puțin, noi avem scris despre el. Deja se apropie izbăvirea. Ei doar așteptau să ajungă Cirus să cucerească Babilonul. Probabil că nu și-au explicat cum va reuși să cucerească. Ei știau totul. Și te aștepta ca Israelul, cum spunem noi, că vine Domnul și că vine o împărăție de 1000 de ani și că vine slava Domnului, te aștepta ca tot Israelul să fie într-o explozie la așteptarea împlinirii profețiilor. Într-o explozie de laudă și să zică acum s-a dat acest decret cu toți în țară. Cât s-au întors? Nici măcar 10%. Ce împietrire în poporul lui Israel. Dragii mei, împietrirea care este astăzi în poporul lui Dumnezeu de astăzi creștin este același lucru cu ceea ce s-a întâmplat atunci. Răspunsul nu a fost masiv. Te-ai fi așteptat când s-au întâmplat toate lucrurile acestea, s-au împlinit profețiile, au avut omul, s-a ridicat un păgân și a spus, El este singurul Dumnezeu și mi-a poruncit să-i zidesc o casă. Cine e din Ierusalim? Dumnezeu să fie cu voi, eu vă trimit acolo, mâna mea vă va susține, eu împăratul vă trimit. Și cât s-au dus? 40.000. Ceilalți erau deja prinși de Babilon, de lumea aceasta. Începuseră să aibă afaceri, s-au bucurat de o libertate relativă. Cirus, între alte lucruri, el a fost un rege, nu avem timp să vorbim acum despre un împărat din aceia luminați. El, între alte lucruri pe care le-a făcut, a fost și să declare eliberarea tuturor robilor. N-a mai fost sclavie în timpul lui Cirus. Vă dați seama, evreii din Babilon, când au auzit că nu mai sunt robi,
și că ei acolo pot să-și desfășoare afacerile, s-au deschis niște oportunități extraordinare. Ei încă puteau să aleagă vițelul de aur și au ales. L-au ales pe Mamona și prosperitatea Babilonului. Babilonul de atunci era o splendoare de cetate, nici New Yorkul de astăzi, nici cetățile mari, orașele mari de astăzi nu se compare în bogăția care era acolo. Străzile erau din marmură și din mozaic, totul era ceva absolut uimitor. În așa fel încât, vă aduceți aminte, Nebucadnețar s-a suit pe acoperișul palatului său și a zis: acest Babilon, cetatea asta pe care am făcut-o. Erau grădinile suspendate, erau una din cele 7 minuni ale lumii. Era ceva absolut unic și, bineînțeles, nu era ușor să pleci din Babilon să te duci unde? Ce era în Ierusalim? Erau pietre, dărâmături, arse de foc. Și mai era ceva, dușmanii lui Israel care căutau să-i omoare. Și s-au gândit ei și au făcut calculul. De aici până în Ierusalim sunt mai bine de 1000 de kilometri. Pe drum ne omoară. Până ajungem acolo s-ar putea să nu scăpăm cu viață. Și dacă ajungem acolo, unde o să locuim? Din ce o să trăim? Cum o să muncim? Ce o să se întâmple că nu avem nicio armată să ne apere de toți samaritenii, de amoniți și de moabiți și de toți ceilalți care sunt în jurul nostru? Ne vor mânca de vii. Nu avem ce căuta acolo. Stați liniștiți că aici e bine, e viață. Și, dragii mei, majoritatea evreilor au ales prosperitatea Babilonului. Până astăzi se întâmplă același lucru. Majoritatea creștinilor, când sunt chemați să iasă din lume, să-L urmeze pe Domnul, se gândesc: cât mă costă? Cât de mult voi pierde? Dar lasă cât pierzi, gândește-te cât câștigi spiritual. Întotdeauna e vorba de o pierdere materială ca să câștigi spiritual. Oamenii aceștia și-au lăsat acolo bogățiile, ce au putut să ia cu ei era foarte puțin, dar tot ce a fost teren sau bunuri imobiliare, acolo au rămas. Și s-au dus în necunoscut 40.000 să se ducă peste niște dărâmături și să rezidească cetățile sub amenințarea dușmanilor lui Israel. Ce curaj au avut! Aceasta e rămășița Domnului, care riscă totul ca să-i slujească lui Dumnezeu. Este un model al rămășiței în timpul Noului Testament. Răspunsul acesta a fost în jur de 40.000 din probabil 100.000, cel puțin 1.000.000 sau chiar mai mulți evrei în robie. Erau deja generații care se succedaseră. De ce totuși ei s-au dus acolo? Ce anume i-a făcut să se ducă pe oamenii aceștia, să-și asume aceste riscuri? S-a întâmplat ceva cu ei. Ce s-a întâmplat cu ei? O trezire. Acesta e cuvântul. Oamenii aceștia s-au trezit și Domnul folosește exact acest cuvânt. Știți, oamenii găsesc că noi avem așa niște cuvinte inventate. Nu e vorba de niciun cuvânt inventat, e un cuvânt din Scriptură, e un cuvânt biblic. Și uitați ce spune aici în versetul 5. Capii de familie din Iuda și Beniamin, preoții și leviții, și anume, toți aceia al căror duh l-a trezit Dumnezeu, s-au sculat să meargă să zidească la Ierusalim casa Domnului. Cei care s-au trezit de către Dumnezeu au fost treziți pentru că ei au vrut să se trezească. Spunea cineva foarte bine, un om al lui Dumnezeu: Dumnezeu trezește pe cel care vrea să se trezească. Cel care vrea să rămână în starea lui, Dumnezeu nu trece de voința noastră niciodată. Nu i-a trezit cu forța, ci pentru că ei doreau să-i slujească lui Dumnezeu, pentru că ei considerau o cară aceea a Ierusalimului mai de preț decât toată prosperitatea Babilonului. Dragii mei, este o alegere astăzi în lumea noastră. Ca să-L slujești pe Domnul înseamnă o cară, înseamnă pierdere, înseamnă batjocură. Lumea aceasta, tot timpul Babilonul are oferta lui. Uitați-vă până în Apocalipsa, e vorba de Babilon. E vorba de o împărăție spirituală, de lumea aceasta cu toată prosperitatea ei. Va avea taraba întinsă. Ce vom alege? Știți ce va face alegerea în viața noastră, ce va face diferența? Dacă vom alege să-i slujim lui Dumnezeu, atunci Domnul Dumnezeu însuși ne va trezi. Omul care este trezit știe să facă alegerea corectă, să contribuie la slujirea lui Dumnezeu și la ridicarea casei lui Dumnezeu. Se ridică templul lui Dumnezeu astăzi. Nu-l ridică cei din Babilon. Omul care e amestecat cu lumea nu poate să ridice templul. Templul înseamnă separare de Babilon, să zidești biserica Domnului. Numai astfel de oameni slujesc. O să vedem imediat că evreii n-au lăsat să participe oricine în această construcție a templului. Era vorba de oameni care au părăsit lumea, care au părăsit păcatul, care s-au sfințit și vor să-i slujească lui Dumnezeu. Este o alegere pentru fiecare dintre noi. Am fost noi oameni care să se poată spune despre fiecare în dreptul lui că Dumnezeu ne-a trezit și nouă Duhul în vremea aceasta din urmă? Gândiți-vă, este aceeași vreme. Este un Babilon mare și este o rămășiță sfântă. Se construiește un templu. Deosebirea este că atunci când ei au terminat templul acela de pietre,
au făcut o sărbătoare și s-au bucurat, nici măcar n-au mai văzut slava lui Dumnezeu cum au văzut-o la primul templu în vremea lui Solomon. Deosebirea este că templul pe care îl zidim noi se va termina, va culmina cu plecarea bisericii în slavă. Și vom vedea slava lui Dumnezeu. Slava acestui templu duhovnicesc nu va fi prin coborârea unei coloane de fum sau unui stâlp de foc, ci va fi vorba de prezența slavei lui Dumnezeu în mijlocul lor. Este spus în Scriptură, iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii. El va locui cu ei. El va fi în mijlocul lor, El va fi Dumnezeul lor. Și astăzi este o rămășiță. Deși fiecare dintre noi, într-o formă sau alta, ne-am aflat în adormire, a existat o vreme și există astăzi pentru unii, vremea este cea de acum, când auzi mesajul acesta, în care ești chemat să te trezești. Să lași Babilonul și să începi să zidești Ierusalimul, să zidești templul lui Dumnezeu, să zidești în biserica lui Dumnezeu, chiar dacă asta înseamnă batjocură, prigoană, pierderi și pericol. Să-ți asumi riscurile și să iei deciziile corecte în viața ta. De aceea spune Scriptura în vremea de acum că este vorba de o trezire înainte de venirea Domnului. Și aceasta cu atât mai mult cu cât știți în ce împrejurări ne aflăm. Este ceasul să vă treziți în sfârșit din somn. De ce? Fiindcă mântuirea este mai aproape de noi acum decât atunci când am crezut. Noaptea aproape a trecut, se apropie ziua. Dragii mei, e ceasul trezirii pentru rămășița Sfântă a lui Dumnezeu. Nu știu dacă vor fi 40.000 ca în Ierusalim. Nu știu dacă vor fi 7.000 ca pe vremea lui Ilie, dar o rămășiță va fi. Va fi o rămășiță care va face diferența. Dumnezeu nu rămâne niciodată în istorie fără mărturie. Va avea o mărturie clară și se va vedea diferența între cel ce îi slujește lui Dumnezeu și cel ce nu îi slujește. Va fi un templu al lui Dumnezeu sfânt în care prezența lui Dumnezeu va fi în mijlocul lor. Prezența lui Dumnezeu se coboară încă de acum, acolo unde este templul lui duhovnicesc, unde este curăție, deosebirea o face prezența lui. Slava lui Dumnezeu în mijlocul bisericii și în viețile noastre. Domnul să ne ajute să fim această rămășiță. Să ne trezească pe fiecare. Dacă ne-a trezit Dumnezeu, este vorba de o lucrare de construcție și vom vedea că nu e ușoară. Toată această carte Ezra vorbește despre construcția templului de atunci, dar ne trimite nouă indicații despre construcția la care suntem chemați acum, în vremea de sfârșit. Dacă ne-am trezit, să ne ajute Domnul să slujim. Dacă nu ne-am trezit, Dumnezeu vrea să trezească. Nu trebuie convins. Spune aici, toți aceia al căror duh l-a trezit Dumnezeu. Dumnezeu vrea să trezească duhurile unora. Dacă încă sunt oameni adormiți și ascultă mesajul acesta, Dumnezeu îi trezește cu o singură condiție, dacă ei doresc. Nu trece niciodată peste voința omului. Și mai este un lucru aici, între versetele 6 și 11, ați văzut că era o listă în capitolul 1, cu toate obiectele pe care le-a dat înapoi, plus daruri din partea împărăției către casa lui Dumnezeu. Dumnezeu însuși poartă de grijă în toate aspectele de lucrarea sa. Cum se va face asta? Cum vom putea noi? Nu te preocupa. Dumnezeu poartă de grijă de lucrarea sa și în lucrurile materiale. Chiar pe împăratul ăsta păgân, și o să vedeți mai departe, și pe vrăjmașii din jurul lui Israel i-a pus să susțină lucrarea lui Dumnezeu. Când e vorba de lucrarea lui, nu trebuie să te preocupi. Dumnezeu îngrijește de lucrarea lui și chiar dacă ar fi și vrăjmași ai săi, Dumnezeu le poate întoarce inima împotriva voinței lor. Vă dați seama, când a venit decret, ei voiau să oprească lucrările și vine decret și spune nu doar că nu puteți să le opriți, dar trebuie să le ajutați și să dați acolo, să contribuiți. Ce stupoare pentru ei! Când îi sunt plăcute Domnului căile cuiva, îi face prieteni chiar și pe vrăjmașii lui. Proverbe, capitolul 16. Domnul să ne ajute să fim astfel de oameni, ca Ezra, oamenii ai cărții sfinte. Pentru asta suntem aici, pentru asta facem studiu, nu ca să ne îmbogățim cunoștințele, să fim oameni ai cărții, să ne adâncim în cartea lui Dumnezeu, în legea lui Dumnezeu, să o citim, să ne alimentăm și să împlinim acest cuvânt al Domnului, meditând zi și noapte la el, așa cum spunea David, acela este omul care aduce rod, care stă ca un pom sădit lângă un izvor de ape, zi și noapte cugetă la legea Domnului. Să fim de asemenea oameni cu inima dezlipită de lume și de plăcerile ei. Altfel nu vom putea să zidim în casa lui Dumnezeu nimic. Să fim oameni gata să-L urmăm pe Domnul oricât de mult ne-ar costa sau oricât de mult am pierde din punct de vedere material sau pe rangul societății actuale, pentru că nimeni nu poate să slujească la doi stăpâni. Domnul să ne facă și pe noi partea acestei rămășițe sfinte.
care privește profețiile ce sunt gata să se împlinească. Ei priveau că mai erau câțiva ani ca să se împlinească 70. Noi nu avem un interval de timp, dar ni s-a dat o vreme și se împlinește vremea aceea. Suntem aproape, suntem tot pe o vreme de final. Să ne ajute Domnul să fim noi rămășița aceea sfântă a zilelor din urmă. Cerința asupra noastră este de a ne trezi atunci când auzim cuvintele sale, să ne lăsăm mișcați de Duhul Sfânt, să ne îndreptăm privirile spre cer. Când vor începe să se întâmple aceste lucruri, să vă uitați în sus, să vă ridicați capetele pentru că izbăvirea voastră se apropie. Trezirea noastră are și o direcție. Zidim, dar nu la nesfârșit, până când Domnul va veni și aceasta va fi foarte curând. De asemenea, să ne ajute Domnul să ne încredem în El în toate privințele, să decidem să participăm la această lucrare de zidire a templului zilelor din urmă, adică biserica Lui, așteptând astfel revenirea sa și plecarea împreună cu El, nu din Babilon la Ierusalim, ci din lumea aceasta la noul Ierusalim în ceruri. Curând, dragii mei, rămășița pleacă. Cei care s-au amestecat cu lumea vor continua în acest Babilon care intră sub judecata lui Dumnezeu în cartea Apocalipsa. Cei care au zidit și care s-au sfințit și care s-au trezit merg în noul Ierusalim. Foarte curând va fi un nou exod. Aceasta este răpirea bisericii. Domnul este aproape să vină. El să ne ajute să fim oameni sfinți. Amin.